Salutare toată lumea. Salut, salut. Salut, Deci băieți. facem iarăși de Dream după vreo lună. O lună de zile ne reîntoarcem. Exact. Da. Nu ne-am mai jucat așa de mult, deoarece am avut școală toți. Da. Și o să ziceți, păi unde e Vipex? Nu știm, bă, tu știi unde e Game... știi unde e Vipex? Da, o zi joacă, dar de fapt nu mai joacă. No, hai să dăm drumul la treabă. Hai de mai Bine, repede. deci ai 5 runde, 45 playtime, așa. Hai. Woo! Băieți, Mamă. haideți să ne abonăm în număr cât mai mare, like, share și Exact. distribuiți prietenilor voștri. Exact. Să Dacă vadă aveți Să vedeți ce vă fac prieteni. ciolanelor voastre. Serverul. Serverul Bun, gamerul liv, frumos, elegant. este în descriere. Ia e Bun. bebelușul. Noi Băieții. vezi că s-au învățat nu știu ce trick, de ce ai grijă. de N-are știe ce să-mi facă. Apa aia zic și eu. Sunteți... Bă, da, e prea mare timpul pe bune că... Cât e timpul? 45 de secunde să aștept. Lasă-mi nimic, nu contează așa de mult. Să te parchezi? Enzo. Da, și dacă n-ați observat deja, folosesc Wally pentru că sunt cel mai tare. Și el folosește Enzo. Vezi că s-a făcut un... Dacă reușește. Puci că nu știu, are double jump. Da, are. Eu mă duc pe... Shit! Ați văzut și voi aia, nu? Cei care se uită. Noroc. Ați văzut și voi cei care se uită la episod ce se întâmplă, nu? Nu știu care e Enzo. Nu eu. Gamerul Livie, sigur, 100%. Salut! Și tu acum. Să vezi ce Da, în plânge caz de acum nu pe ăla știți, e care- strategia, deci hai să vă învăț câteva strategii. Oh, shit, uitați-vă. Deci prima strategie este cea pe care ați văzut-o, a doua fiind, vă băgați un decoy, hai că vă arăt. Vă băgați un decoy, închideți și când vine, dați un bubble, uitați fantoma, cred că aia era. Uite-l. Era mine. S-a făcut invizibil. Nu e după mine, e după tine. după Da, e după tine. Berce Fugi. te găsește oriunde. Oh, shit. Puși, bă. Bă, da, mă Băi, las să mor fucking eu. Bă, pe bune, dacă reușești să prind pe unul. Bă, deci obosești ca așa de repede. Dă repede. Exact. Dă repede. Doamne. Eu stau chill. Tu Deci- da, deocamdată. Când vine, apropo, uitați-vă la acest Unde-i, mă? wallhack activat. Bă. Cred că n-a să prind pe nimeni. Ok, nu e de bine. Bă, da. Nu mai am decoy. Oh, shit. Bun. Hai, eu Ce o să faceți când sunt două fantome contra un om? Cea mai bună soluție este să te cedezi, dar pentru că sunt un epic gamer, eu nu o să mă cedez. De jos. Da, stai că mă duc acum. Stai că eu sunt puțin mai Deci, departe. Adică, să nu... O sărit. Normal. Da, aștept eu cu freie. Ok, cred că-s bine până acum. Crezi? Da, cred. Puși, du-te al pe acolo. Da. Treci încoace, nu! Bye. Uite! Îmi dai mie și Era picioarele. spatele la mine. Te rog, joc, te rog. Fugi după el, că eu nu mai am stamină. Mulțumesc, joc, te iubesc. Degeaba că am trecut prin el. Vezi că e sus. Unde-i? Bă, unde-i? Cred că e în tablou, sau unde? Exact. Papa.
Bă, And I'm out of here. câștigat, mă. Bine, mă, bravo. Ai câștigat. Dar pe mine nu mă prinzi. Te rog, a, așa. Mamă, Bă, intens, și mai era intens. așa de... Era așa de aproape. Mamă, foarte intens. Ok, care-i fantoma acum? Cred că o să fiu eu. Dacă nu gamerul live. Interrogatoriu. Eu... Oh, nu. Oh, shit. Gamerul live. Orice, dar nu asta. Totul E se câinele. complică. Nu, că E fac câinele, strategia aia 100%. și n-are ce să-i facă. Dacă nu te prinde pe tine, n-are ce să facă la Dar stai că nu strategie. i-am zis tactica, nu i-am zis tactica, deci e ok. A, da, bine, bine. Mă bag în tablou. Dacă mai faci chestii de-astea. Ce? Știe gamerul live. A, stai că știu eu și tactica la tablou de acum. Da, bă, da, voi știți că eu când sunt în chestia asta, Știu. mă văd invizibil. Da. Ciudat. Uite, eu îl văd. Stă cu spatele. Doamne. Ok, Strategia asta. Așteaptă să-l vadă pe cineva. Acum urcă pe scări. Și vezi că vine la tine. A, au plecat. Bă, He, he. I know them. Oh, shit, iarăși vine spre mine. Ia să văd. Nu Oh, aprob. fuck, vine la mine. Gamerul live nu aprob. Vine la mine. La mine vine, că e după Lasă-mă mine. în pace. E după Wow. mine. Urcat, bă. Asta e Fiu după un tine? cățel de treabă. Fiu un câine de treabă. Shit. E după mine. Hashtag WAP. Dacă îl prinde și pe A, Smart, pardon, nu e după mine. Salut, bro. eu ți-am zis. A, bună încercare. Bă, deci dacă te Din prinde, păcate eu sunt geniu și n-ai ce să-mi faci. Dacă te prinde, eu sunt Aoleu. Aoleu. Nu Vai că de sunt fraie mine, rău, de mine. sunt fraie rău. Bă, ești nebun, dar n-am stamina, mă. Oh, Bine de fuck. știut. Bă, și se încarcă ca dracu, mă, de greu. Am fugit. Escape points. Plus 100. Tu era ăla! E lângă mine. Tu era ăla! Bă, spuneți-mi în comentarii dacă ăla era Robert sau Fantoma. Că era ceva roșu, era ceva îmbrăcat în roșu, atâta știu. Eu eram Edgar în roșu. Exact, ok, mă rog. Unde mor? Bă, ex. Bă, n-am stamina, frate, Stefan. Nu te mai face invizibil. Fugi! Sari! Unde sunteți, bă? A, uite că vă scăpat, văd. cred. Sunteți backstage. Bă, bine de știut. Da, bă, dar tu ești pe aici? Eu nu, nici pe aproape. Dar dacă l-aș Bă, aduce n-ai eu cum, la bă, tine? bă. Bine, acum sunt aproape, să fiu sincer. Dar dacă l-aduc eu la tine, Smad, Nu-l aduce. Don't be a wet pussy. a rămas aici. Aici e Bă, ok, eu știu ce e să, călduț, eu știu e ce să bine. fac. A, gata, te văd. Ești acolo ăla. Vrei să faci tactica aia, cred. Nu sunt sigur. Stai că vin și eu, că eu sunt... Nu veni, că e fix aici și mă așteaptă că îl știu eu pe gamerul live. Oh shit, am uitat să fac L-am ceva. văzut. Stai că vin și eu. Camogi. Oh, fuck. E aproape. Nu! Am căzut. Am scăpat. Maz, ce naiba încerci să faci? Încerci să faci melodia de la Samsung sau ce? Nu știu dacă e de la Samsung. A scăpat, băi, bravo. Am scăpat! Da, e cum a zice un zeu numit David Inferno, e Da. zic așa, arcade-ul pe Playhouse e un coșmar. Da.
Dacă sunt eu fantoma, e de rău pentru Bine, voi. dar și dacă prinzi pe cineva, după aia îl prinzi pe celălalt ușor, în teorie. Mă. Ia să ne cine e fantoma. Cum ar fi să fiu eu Ia, și acum cât din am nou? filmat Ce să până nu fie acum? să- Am filmat 10 minute, nu e destul, E- cu siguranță. E nasol. Filmăm rundele astea câte e? Astea 3, mai avem 2. Da. I always feel like somebody's watching me. Bă, dar n-am... Unde să mă bag? Fii atent că trec pe lângă el. Hihihi. Unde? M-ai văzut? A, știu unde ești. Da, te-am văzut. Unde crezi că mă duc? Lângă gamerul live. A, și vă duceți în tablou ăla. Vreau și eu să vin. Uite, bă, Ce să vin? bă, am plecat. Ai plecat, e bine. E bine. Mă duc după gamerul live. O, bă, du-te după ăla. Bă! Oh, A, tu chiar ai încercat să-mi dai jucherina, dar te lăgoiești. Oh, shit. Nu cred că a fost cea mai bună idee să te duci pe acolo. Bozo! Chiar ai crezut că o să scapi. Nu știu pe unde te-ai dus. Sincer, nu știu pe unde. la base. Wow, mi-ai dat mare mind game, bravo. Dar știi cine ți-a dat mai mare mind game? Nu eu. A, ba, nu e cea mai bună opțiune Te-am să... văzut, stai liniștit. Bă, dacă dau... nu mi-a apărut butonul de rip. Dacă e... Poți să încerci, că eu stau aici 2 minute. Vezi că urcă la scenă după tine. Bye bye! Aboloi, bye! A, bă, dar cum mi-a... Arabii! O, vezi că e nebun pe unde s-a urcat. I-am luat. Frate! Unde e gamerul? Să vezi ce-l prinde. E în camera aia bună de hide and seek. Ah, A, ba nu. îl văd. Uite, se duce pe aici. Acum, Camogi. Te aștept aici. Te așteptăm cu drag. Și credeam că îl prind eu, că eu sunt șmecher. Nu, eu sunt mai șmecher. Acum cred că eu sunt fantoma. Da, sau poate gamerul live. Sau poate eu. Dacă e gamerul live și nu sunt eu cum trebuia, Bă, eu vreau să fiu eu, sincer. Sincer. Dacă că pe mine mă bag iară, fac un nervii că nu vă prind. Da, nu sunt eu. E lejeră. Oh, shit. babușca, Eli, babușca. Mama. Bun, hai să facem o strategie. Deci ne putem duce la tablouri. Sau... Babușca, Eli, babușca. Putem să facem strategia aia care merge de multe Nu ori. prea mai merge, nu s-a învățat. Da, exact. Ia, ce are baba. Bă, da, uite, fii atent. Ce-ar fi să mergem aici? N-are cum să ne dea. Nu cred că are. Și vezi, da, dacă se face invizibil, Da, dar nu-l vezi pe unde urcăm. Uite, o să pun thumbnail asta dacă se poate. Aș vrea să pun thumbnail asta. Sper că am făcut screenshot. Uite, vezi, vine. A, ba nu, uite, nu. Ai căzut? Am căzut. Nu venea după noi. Dar s-a făcut invizibil. Eu știu. Am o strategie. A, ce strategie și te văd aici, bine, mersi. N-ai cum să ajungi. Sau poate ai? And I'm out of here. Bă, dacă ai cum, te las să-mi dai rip. Ce faci, bă, babo? A, eu? Da, bă, uitați-vă la ea, serios. Uite, ia asta. Oh, mama! Ce nesimțit ești, că mă lași? Și că mă lași să-i dau rip, a? Mama, te rog, lasă-mă. Nu vreau să te las. Yes. Uite, un decoy aici, ca să știm că am făcut o treabă și te aștept. Te încoace!
Bun. You think you can escape from me, eh? A, ești, poți să scapi de ești mine, tot în mă? locul ăsta. A, ba nu, ești mai jos. Bine. Na, am o tactică, am o tactică. Nu mă știți, băieții. Nu? A, uite că e cineva acolo sus. A, mi-ai pus bine balonul. A, dar ți l-ai cam risipit acum. Ei, toate le-am dat în puii mei că mă blochez. Hai să vedem cât mai... Domnul. Cât mai. Nu Română, prea, nu poți să prea. scăpați așa ușor. A, eu știu. Nu te du. Aia exact, aia ziceam. Trebuia să stau rip. Dar nu, că eu știu strategia la de Dream. Așa. I-ai dat? Da. Trebuie cumva să ajungi în fața lui. În caz de nu știați. Easiest game of our lives. Bă, Trebuie să ajungi cumva în fața lui. Te poți risca, adică, de exemplu, dacă tu continuai să te duci acolo în dreapta și nu pe scări, nu te luam. Hai, băieți, asta e ultima rundă. Din păcate. Ha, Care... Care e? Eu. oare? Cine să fie? Nu. Hai să facem tactica asta. Nu coci. Nu o să poată să mă prindă niciodată. Încă din foiuri, dar Nu, taci din gură, dar nu spune nimic, promite. eu nu zic, dar știi că nu zic. Dar nu vezi că fac sub hartă, că am încărcat eu. Nu, dar eu știu. Stai să pregătim coaiele. Stai, du-te, 6. Ce faceți, bă, la tablou? Pregătește-te. Oh! Fugi, bă! Aaaa! Bă, v-ați dus prin dicoaie. E după mine? Cine s-a dus în backstage? Nu, eu, clar. Eu sunt pulă cu satelit. Bă, eu stau aici, bine, mersi. A, uite că tu te-ai dus jos. Bă, dar tu te bă de aici. Ai, mă, ce... e bătaie de joc. Stai. Nu, Get deci dacă- juked. Ori dacă mă prind... Ce că juct? Omul zice juct, numai că nu merge să dau rip. Mă duc după altcineva. Nu veni după mine, că nu o să mă găsești. Omul meu la 90 ping se teleportează peste tot. Oh! Nu! A, tu ești ăsta? Da, exact, n-am ce să fac. Nu, te văd! N-am sprint. Am căzut. Bă, Mango, unde ești? Aoleu. Nu știu, eu fug, dude. Eu fug. Șamalama. Nogla! Oh, nu mai veni după mine, iuși. Aoleu. Nu mai ai multe bubble-uri. Mai am încă 3. Arcade, ceva de genul. Arcade be like. Pe ce am zis? Dude, nu mai veni după mine. Gamerul Liv, poți să-l aduc la tine. Dude, vreau să vină după mine cu orice preț. Păi normal că tu ești cel mai aproape, de ce să nu vin după tine? Du-te și pe ceilalți. Nu mai am timp, nu mai am timp. Mai e un minut, hai, cum să ne... Vreau să te prind pe tine, să zic acele două cuvinte fermecătoare. Nope. Da, fii atent ce-ți fac. Te umilesc. Bă, da, dacă ar merge și double jump-ul. Target Mango. Hai, mă, că iarăși trebuia să-ți dau rip.
Ajungi, tată! Ai ajuns jos? Da. Am ajuns eu. Oh. Sărip. Sărip, cred. Aba nu. A câștigat. Probabil. Probabil. Probabil, da. What the... ai căzut. Ok. Am Și scăpat. asta a fost ultima rundă, nu? Da, da. Da. Oh, Let's go. a scăpat. Oh. Deci m-a fugărit pe mine tot meciul. Normal. Și trebuia să-ți dau rip de 2 ori. Ia cine a câștigat? Eu. Eu. Vai, dude. Cam atât cu acest episod pentru astăzi. Mhm. Nu uitați de like, share, subscribe. Exact. Și ne vedem în următor. Ciao. Pa!